Ce s-a întâmplat? А может încătușăm? Încătușați, mă! Accidentul s-a produs pe strada Paris din capitala. Машина Toyota стояла с правой стороны здесь. Эта машина, я не знаю, что это за марка, белая машина, она с большой скоростью врезалась в этих ребят, их вот развернула и врезалась в ту же самую стоящую машину на противоположной улице. În mașina care staționa pe marginea drumului se aflau 3 tineri, iar în urma impactului unul dintre ei a fost rănit. Dorul a fost puternică, dar când am venit, erau oameni strânși. Era un băiat cu piciorul frânt, parcă. Piciorul îl durea, l-a luat salvarea. Martorii spun că șoferul care ar fi provocat accidentul era băut. Но он в нетрезвом состоянии, абсолютно не в адеквате. Он пытался даже сбежать с места преступления, но его задержали просто люди, которые стояли рядом. Bărbatul a încercat să fugă și de la jurnaliști, dar a fost reținut de polițiști. Poliția urmează să stabilească toate circumstanțele producerii accidentului.